Declar acest lot delicios. Frațile, azi e harta despre steaua dorințelor. Opriți totul, voi două, veniți cu mine. Trebuie să o ducem în sala trofeelor. De ce o sala trofeelor? De pui de unicorn, de două ori mai grele și mai ascuțite. Șmeci. Tetinichele, zero în comparație cu puterea magicei stea dorințelor. Apropo de asta, dă cutia în coasoro. Cutia în coasoro. Excalibur! Excalibur! Da, n-am putut să scot bolovanul ăsta din ea, dar și așa e tare, nu? Mai repede! Începe să tai! Acum! Pentru artileria grea! Am împachetat prea multe! Gustări magice pentru mai târziu! Ha! Comoara! Bine, lăcustă magică! Defoliază! Zboară la ospăț! Mănâncă florile! Iuții ăștia o să-mi obțină dorința chiar și după ce toți sunt duși îngropați! Hai de mine! Marf aruncător de flăcări, nu? Știi, n-am avut prea multe în copilărie. Doar părinți iubitori și stabilitate și un conac. Și o afacere înfloritoare pe care s-o moștenesc. Prostii din astea inutile. Dar odată ce am dorința, o să am în sfârșit singurul care o să mă facă fericit. Tă magia din lume. Pentru mine și nimeni n-o s-o mai aibă. Să nu fiu de acord. Bine, aduceți-o. Bă, mă, știi cum se spune. Nu faci o tartă fără să pierzi o duzină de oameni. Mi s-a spus în multe feluri. Niciodată moartea. Îmi place! Poate e timpul să îngropăm securea! Oh, bine! Oh, nu trebuia să telegrafie! M-am speriat o clipă că o să ies gol, dar mi-au crescut și hainele tare! Să e a mea! Albă stea! Steluța mea, prima stea ce-o voi vedea. Rită! Ce oceane de vulnerabilitate. Așa drăguț, cum crezi că asta ar merge la mine? Nu știi că sunt mort pe dinăuntru? Apropo, îți curge sânge din asta. Cum? Nu! Asta dorința mea! Ce? Ce-am făcut să merit asta? Adică, ce anume, exact!